predăm elevilor, le vorbim și despre antreprenorii de succes. Pentru noi, dumneavoastră reprezentați un astfel de model de antreprenor de succes. Eu v-am citit povestea și mi se pare absolut fascinantă. Și de aceea aș vrea să ne povestiți, să ne spuneți cum ați hotărât dumneavoastră să deveniți antreprenor și dacă se poate să ne spuneți și cum a fost acest traseu pentru dumneavoastră. Mulțumesc, Raluca, și bună ziua tuturor elevilor, tinerilor. Așa. Avem și muzică de background, e bine? Așa. Este o onoare pentru mine să vă văd. Mă bucur că cumva povestea asta a antreprenoriatului a început să devină importantă în rândul vostru și la competiție cu a avea o slujbă călduță devine o opțiune din ce în ce mai de luat în seamă. Și asta pentru mine este o mândrie, pentru că îmi doresc ca cât mai mulți dintre voi să devină antreprenori, să fie proprii lor stăpâni și nu să lucreze pentru vreo corporație sau o companie, pentru stat și așa mai departe, ci cred că este foarte important să puteți fi proprii voștri stăpâni. Mulțumesc așadar, Raluca, și pentru întrebare. Cum am hotărât să devin antreprenor? Am avut și eu vise, cum sunt convins că fiecare dintre voi ați avut. Am trecut de la faza visului cu șoferul de tir, am trecut prin faza visului cu a deveni președintele României și la un moment dat, pe la 14-15 ani, am trecut printr-o problemă dificilă în familie, respectiv părinții mei au divorțat și eu am ajuns cumva pe mâna bunicilor și a fost așa un an foarte greu, ăla al meu de 14 ani, când cumva m-am simțit singur și fără sprijin. Și din suferința mea de atunci am zis, bă, orice ar fi pe lumea asta, am să încerc să fiu independent, să nu mai depind de cineva, să fiu pe propriile mele picioare. Deci visul a pornit de atunci, credința mi-am sădit-o an de an la mine pe penarul de elev, aveam un abțibil pe care scria nimic nu este imposibil și într-adevăr viața mi-a dovedit că nimic nu este imposibil atâta timp cât îți dorești foarte tare să obții ceva, poți să reușești. Și drumul de antreprenor, și nici să nu răpesc prea mult timp, drumul de la vis la realitate a fost un drum lung, cu multe, să zic, renunțări, cu suferințe, cu depășit obstacole, dar și cu foarte mari satisfacții și să reușești să vezi că clienții tăi al produsului tău sunt mulțumiți, că echipa care lucrează alături de tine este mulțumită, este poate cea mai mare recompensă pe care poate să o aibă un om. Că el a creat ceva care a fost urmat de alți oameni și în final, pe fața clientului, este zâmbet. Da, este foarte frumos. De altfel, citind despre dumneavoastră, cum ați pornit așa de la o mică afacere și ați ajuns în prezent unul dintre cei mai mari antreprenori în domeniul Horeca, am găsit această poveste de viață foarte interesantă. Și aș dori acum să-l rog pe Robert, dacă are o întrebare pentru dumneavoastră, să vă pună această întrebare. Bună ziua, trebuie să spun, înainte de toate. Una dintre întrebările care pot să spun că îi preocupă pe elevii care învață educația antreprenorială în clasa 10 și economie în clasa 11 este dacă este ușor sau nu să pornești o afacere. Nu este ușor. Nu este ușor și e important să te setezi de la început că este o treabă foarte grea, dar extrem de frumoasă.
Adică antreprenoriatul nu este pentru toată lumea, este pentru acei tineri curioși, dornici de muncă, dornici să spune pielea la bătaie, dornici să riște, dornici să își împace colegii, echipa atunci când e unul sau altul supărat sau atunci când se ceartă alți doi, să dea de la el și să-i convingă să-l urmeze. Deci este un proces foarte dificil acela de a reuși să devii un antreprenor de succes. După cum știți, rata de succes a unui antreprenor este mai mică de 1 la 10. Adică din 10 antreprenori care se gândesc să-și deschidă o mică afacere, doar unul sub 1 reușește. Și asta pentru că este dificil să creezi ideea ta, să-i dai viață și să fie o idee viabilă din punct de vedere al profitabilității. Pentru că nu este suficient să ai o idee bună, ci trebuie să ai și o idee bună pe care să o execuți. Iar treaba asta cu execuția nu este atât de simplă. Mulți au idei foarte bune, foarte puțini pot să execute. Poate una din cheile succesului, dacă e să ne gândim cum să facem această planificare, după ce ne-am hotărât și suntem gata să ne punem pielea la bătaie și să zicem, băi, gata, vreau să fiu antreprenor, adică las berea de seară mai încolo cu prietenii și alte, să zic, lucruri foarte tentante pe care le aveți de făcut, de jucat un joc cu prietenii și așa mai departe, și să mă ocup de un plan pentru afacerea mea proprie, deci după această determinare, este să fii foarte conștient că este posibil să pierzi și să începi să-ți calculezi riscurile și să construiești cărămidă cu cărămidă. Întâi să te gândești, să te uiți în jur ce fel de oameni ar putea să te urmeze în visul tău, apoi să te gândești de unde faci rost de bani și apoi, extrem de important, este să te gândești, oare pot să dau banii ăștia înapoi și să obțin și un profit? Când începi să privești lucrurile pas cu pas, cărămidă cu cărămidă, ai cea mai mare șansă să reușești. Adică nu să-ți setezi niște așteptări glorioase din prima și cu primii bănuți pe care îi câștigi sau îi încasezi să-ți faci o plăcere, ci să fii foarte conștient că cel mai important este să gestionezi bine valoarea și colegii care te ajută, prietenii pe care poți să-i aduci alături de tine în afacerea pe care o planifici și să treci de acest prim prag extrem de important, acela de, să zic, de fază întâi a afacerii tale în care ajungi la break-even, adică să poți să-ți plătești toate cheltuielile în funcție de veniturile pe care le registrezi. Asta este prima cărămidă de succes pe care o ai și vă spun drept că am încercat multe lucruri în viața mea, de la chioșcuri, vândut de papuci importați din Thailanda, vândut cu mâna mea, adică nu așa prin alții. Tot felul de... Am vândut la tarabă diverse produse, de la brânză și până la deodorante și parfumuri. Toți acești pași trebuie făcuți încet, încet și nu să ne aruncăm și să ne bucurăm de un succes intermediar, pentru că succesul vine în timp și nu imediat. Ia ceva timp până să ajungi la succes. Dar se poate. Da. Oricum, asta este o lecție de viață pentru copii care, practic, la televizor văd că efectiv antreprenorii de succes câștigă bani într-un termen foarte scurt, au o viață foarte frumoasă și foarte lejeră și, bineînțeles, își pot permite de multe ori o viață socială mult mai dezvoltată decât a oamenilor simpli. Și acum întrebarea care este cumva o completare a ceea ce a spus dumneavoastră, întrebarea este: antreprenorul renunță la ceva anume sau, haideți să formulăm altfel, la ce ați renunțat dumneavoastră, foarte important pentru viața dumneavoastră, pentru a putea să aduceți afacerea la un nivel de top, efectiv?
ceva foarte important pe care am putea să spunem că, nu știu, ați putea să ziceți că regretați, că l-ați sacrificat? Ca să ajungi antreprenor de succes, faci mari sacrificii. Mari. Și primul lucru pe care îl sacrifici este timpul. Și mă refer aici la timpul pe care îl petreci cu familia ta și cu prietenii tăi. Mi-aduc aminte, pe la 27 de ani, am reușit, după ce McDonald's m-a refuzat să-mi dea o franciză, adică un restaurant McDonald's să pot gestiona eu sub brandul lor, m-a acceptat Shell, adică n-am obținut la McDonald's, m-am înscris a doua zi la Shell, la compania de benzinării. Și compania de benzinării la vremea aceea era în România, ulterior a plecat, m-a acceptat și mi-a dat o stație, benzinăria de la Shell Fundeni. Imediat după ce mi-a dat benzinăria de la Shell Fundeni, în primul rând că am deschis-o de Crăciun și mi-a scăpat Joja aia care măsoară câte tone de combustibil în interior, de era să leșin că ce se întâmplă cu Joja și să nu explodeze ceva prin stația de benzină. Deci aveam 26-27 de ani, deci puțin mai mari. Deci eu nu vă cred că sunteți copii, voi sunteți tineri. Tinerii de azi de 16-17 ani sunt mult mai deștepți decât am fost eu la 25, 26, 27 de ani, pentru că sunteți o altă generație, mult mai inteligentă și mai bine pregătită informațional. Ori am deschis stația, ca să rămân la povestea mea, pe 24 de decembrie de Crăciun. Am stat acolo vreo 2 nopți, m-am speriat rău de tot că trebuia să am grijă de clienți și de Joja mea cea vestită. Și după aceea m-a acceptat și McDonald's anul următor. Ori când toți colegii mei de la Shell, proprietari de benzinării, se întâlneau pe la restaurante, așa cum se vede câteodată din afară când te uiți la antreprenori, mamă, ce mașini mari și ce distracție mare pe capul lor, eu dădeam cu mopul la McDonald's în programul de franciză. Era un program de 10 ore jumătate pe zi, adică 8 ore spălam WC-uri, răspundeam în față la casa de marcat clienților, făceam hamburgeri, 2 ore pregătire și jumătate de oră pauză de masă neplătit, că eram în training. Se numea training. Da? Și eu stăteam acolo la casă în fiecare zi 10 ore jumate și îmi făceam training-ul în timp ce prietenii mei, proprietarii de benzinării Shell, că aveam și eu în continuare stația de benzină Shell, de care se ocupau oamenii mei, echipa pe care am creat-o acolo, erau la restaurant și se distrau cu mașini scumpe, frumos, adică enjoy life. Cred că acel efort a fost răsplătit, pentru că eu am învățat cum se fac restaurantele și cum se conduc restaurantele. Mi-am deschis apoi propriul restaurant bazat pe cunoștințele pe care le-am dobândit la McDonald's. A fost McDonald's cea mai bună școală din viața mea de business. M-a învățat ce înseamnă să muncești din greu, dar să înveți un sistem care să producă plus valoare. Și așa am reușit să deschid un lanț de restaurante de succes, evident cu mai multe ingrediente, dar de acolo a pornit. Aia a fost, să zic, sămânța. Nu știu dacă ți-am răspuns, Robert. Foarte bine. Nu, acesta n-a fost un răspuns, a fost o adevărată pledoarie pentru riscurile pe care și le asumă un antreprenor. Și asta este important, să înțeleagă elevii că în momentul în care văd la televizor un leu, să spunem, un antreprenor efectiv de succes, să nu-și imagineze că el efectiv s-a născut peste noapte și știe. Și acum vine întrebarea: ați greșit vreodată în afaceri? Am greșit de nenumărate ori. Și apropo de faptul că discutăm totuși cu 100 de tineri, elevi, studenți, îmi place să-i denumesc, mi-aș dori să am întrebări directe de la ei, poate să le strângeți voi pe Robert sau Raluca pe chat cumva, adică Zoom are posibilitatea asta. Da, exact. Voiam și eu să îi rog pe elevi, dacă au întrebări, să le pună pe chat. Și dacă domnul Petrescu are timp, o să răspundă și direct. Da, cu mare drag. Mi-ar face plăcere să răspund întrebărilor specifice și cât mai
serioase, dure, de orice fel. Apropo, Robert, de întrebarea ta, cred în managementul greșelii. Cred că este important să greșești și cred că este cel mai important să-ți recunoști greșeala. Și asta fac cu echipa mea aproape în fiecare zi, pentru că oamenii tind să-și ascundă greșeala sau să dea vina pe alții. Ori acesta este o dovadă de slăbiciune. Dacă ești puternic cu adevărat, ieși în fața oamenilor tăi, prietenilor, părinților și spui: băi, uite care e chestia. Aici am greșit. Am greșit, cred că ar fi trebuit să procedez altfel. Dacă știi și cum, cu atât mai bine. Așa ar fi trebuit să fac. Nu să mă apuc să vând clătite, ci să mă apuc să fac programe de jocuri video. Așa ar fi trebuit să fac. Și planul meu este să fac ceea ce trebuia să fac acum. Îmi recunosc greșeala și merg mai departe. Am greșit de foarte multe ori în viața mea. Am greșit câteodată și față de oamenii alături de care am lucrat. Dar întotdeauna am avut puterea să stau în fața lor și să le spun: am greșit și îmi pare rău. Și am să vă dau și un exemplu de unde am greșit. De exemplu, am greșit la un moment dat că am găsit un brand german foarte bun de brutării, Backwerk. Și foarte faimos și vestit în Germania și am crezut că poate fi funcționat și în România. Am deschis 3 restaurante Backwerk în România, n-au mers, a trebuit să le închid. După aceea am vrut să deschid un pub cu muzică și sport, pe modelul Irish Pub, astea unde se duc oamenii și se uită, beau o bere Guinness și se uită la meciuri și la sport. Am deschis, n-a mers. Sau n-am știut eu să-l fac să fie de succes. Pentru că, indiferent cât de bun crezi că ești, sunt anumite zone în care nu reușești să găsești ingredientele necesare, să zicem, în zona de restaurante. Faptul că sunt faimos astăzi cu branduri foarte serioase, City Grill, Caru cu bere, Anul Berarilor, Buongiorno, Trattoria Buongiorno, astea sunt lucruri foarte bune, sau City Grill Delivery, care au reușit. Dar în spatele lor sunt zeci de restaurante și concepte pe care le-am închis. Deci cel puțin 20 de restaurante în viața mea le-am închis pentru că nu am reușit să găsesc metoda, ingredientele potrivite. Și mai bine închis ceva decât să ții la nesfârșit o afacere care pierde. Nu e bine. Am înțeles. Acesta a fost și motivul pentru care ați cedat. Acum tot am intrat la aspecte un pic mai personal. Acesta a fost și motivul pentru care ați cedat restaurantul, localul la Mama? Localul la Mama, nu, mă uitam la întrebările. Da, sunt întrebări multe. Da? Restaurantele la Mama au fost un succes excepțional al meu și al partenerului meu. Și decizia de a renunța nu a fost o decizie voluntară. N-aș fi vrut să renunț, a trebuit să renunț pentru că la un moment dat, când există 2 parteneri sau 3 sau 4, e posibil să nu te mai înțelegi la un moment dat cu acești parteneri. Și lecția pe care eu am învățat-o din despărțirea mea de la Mama a fost că mai bine te desparți de un partener, dar nu strici afacerea care e bună, decât să strici afacerea, să o împarți, să tragi de ea. Mai bine unul este plătit de celălalt și iese. Adică cum ar veni, vinzi partea ta dintr-o afacere sau o păstrezi tu și dai banii celălalt partener de bună înțelegere, astfel încât o afacere să nu se piardă doar pentru motivul că cei 2-3 fondatori nu se mai înțeleg. Și aceasta a fost și am să încerc să răspund la întrebări aici. Credeți că un om ce dorește să devină antreprenor mai are nevoie de facultate? Răspunsul este nu. Astăzi, cea mai bună facultate se dovedește că este experiența pe care poți să o dobândești într-o companie mare, unde să înveți ceea ce este relevant astăzi. Nu înseamnă că o facultate este negativ sau este rău să o faci. Este bine să o faci pentru că acolo înveți anumite informații, de obicei informații, din păcate, din alte vremuri, dar care te pot ajuta să gândești mai bine. Dar nu este un must, din punctul meu de vedere. Ce restaurante dețineți? Tot felul de restaurante, City Grill, Buongiorno, am adunat mai devreme.
De unde se pot strânge bani pentru a deschide o afacere sau pentru a putea primi o parte din altă firmă? Bani, să știți, bani îți trebuie puțin la început, adică e mai bine pornești cu bani puțin pe care poți să iei de la părinți, prieteni, poate din munca ta dacă începi să ai un job undeva, și ideea pe care o crești, să o crești împreună cu banii puțini pe care ai și cu munca ta la început, și după aceea începi să strângi capital, când începi să dovedești că ideea ta e viabilă. La început nimeni nu-ți dă bani. Adică începi cu bani puțini și cu muncă și după aia se schimbă balansa. Cu bani mai mulți și muncă mai puțină, asta după ani de zile. Doar dacă au o mătușă foarte bogată, care le lasă moștenire. În cazul ăsta pot porni. Asta cu mătușa foarte bogată, cine are mătuși foarte bogate și primesc o grămadă de bani, de obicei nu reușesc ca antreprenori. Antreprenorul trebuie să înțeleagă valoarea banului și valoarea banului o înțelegi când nu iai. Când îi iai, așa, zice, credeți că suportul ne poate influența dezvoltarea afacerii noastre? Sigur da. Sigur da, adică cine te sprijină mai mult decât prietenii tăi, cei care au încredere în tine, familia ta, e foarte important. Ce trebuie să facem și noi ca să ajungem la succes? Tocmai e o combinație, e o pizza între idee, dorință, curiozitate, determinare, adică să vrei cu adevărat ca ideea ta să reușească și să fii pregătit să faci sacrificii, sunt ingredientele succesului. Dumneavoastră aveți în momentul de față restaurante pentru afacere de acest tip, ce pași ar trebui să urmați? Să deschideți întâi o șaormărie, o pizzerie, o clătitărie, să înveți cumva așa la nivel mic ce poți să faci și dacă îți place, poți să te extinzi. Ce pot să vă spun? Acest băiat este chiar un bucătar. În clasa 12, da. Perfect. Deci ce trebuie să vezi că îți place și că una e să fii bucătar, alta e să fii antreprenor, atenție. Mulți bucătari sunt antreprenori, dar nu toți bucătarii sunt antreprenori, deci trebuie să vezi că îți place. Piața este înfometată de concepte bune. Deci este o oportunitate uriașă astăzi, dacă faci un lucru decent, să reușești. Mai departe, ați luat totul de la zero din nou. Uite-te la mine dacă sunt cam de la zero acum. Încep de la zero din nou. Am pornit City Grill Delivery de la zero, bine zero, adică avem experiența de restaurante, dar nu știam ce înseamnă experiența de livrări. Am luat-o de la zero cumva, în timp ce piața de restaurante s-a prăbușit în acest an. Ea își va reveni în anii următori. Poate nu următorul an 2021, dar în 2022 va începe să-și revină de aici. Da, răspunsul este da, trebuie să fii tot timpul pregătit să o iei de la zero, să pierzi tot și să te restartezi. E foarte important să ai mindset-ul ăsta, pentru că altfel intri în depresie, nu poți să supraviețuiești. Ce ne-ați recomandat din propria experiență de viață, ASEU sau cursurile de antreprenor? Credeți că ne ajută mai mult? Cel mai mult și mai mult vă ajută să vă duceți într-o companie mare în expansiune, în care să învățați direct de la firul ierbii ce se întâmplă. Aia e cea mai bună lecție, mai bună decât orice MBA, școală, ASE și așa mai departe. În continuare spun, eu am făcut 2 MBA-uri și am fost la o facultate în România, nu-mi pare rău nicio secundă că le-am făcut. Chiar dacă nu am aplicat niciodată ce am învățat la Universitatea București, la Politehnică. Niciodată n-am aplicat direct, dar am aplicat indirect. Mi-a mai dat o experiență de viață în capul meu. De aceea și eu îi încurajez pe elevi să, în vacanță măcar, chiar de la 16 ani, să lucreze o lună, 2, 3, să vadă cum e și să înțeleagă valoarea banului, să aprecieze munca, să aprecieze banul și chiar să-și strângă încet bănuți ca să-și deschidă propria afacere în timp. Pentru că eu țin timing-ul aici, n-am ce să fac. Pe mine ne-a anunțat că am mai avea 10 minute maxim de valorificat prezența dumneavoastră alături de noi. Bun. Da, te rog. Deci dacă e să continuăm să răspund întrebări. Nu știu ce înseamnă exact dropshipping și nu știu ce, chiar poate Mario mă mai lămurește ce înțelege exact prin dropshipping. În ce ați investit dumneavoastră primii bani și la ce vârstă
Primii mei bani au fost $200 de la bunica mea, cu care am cumpărat primele 4.000 de ziare și le-am vândut în piața universității. Care este un buget decent pentru începerea unui magazin online? Câteva mii de euro, Mario, nu mai mult. Astăzi sunt modele care funcționează excepțional pe platformele de tip Amazon și cross-ul dintre Alibaba și Amazon, aceleași produse cu prețuri diferite, doar să le iei într-o parte să le vinzi în alta, dar tot îți trebuie niște mii de euro. Deci cred că e-commerce-ul și tipul ăsta de business are un viitor. Adică ce s-a întâmplat în aceste 6 luni de pandemie, am avansat 10 ani în 6 luni ca și obiceiuri de consum. E o oportunitate foarte mare pentru e-commerce. Chiar asta voiam să vă întrebăm, mă scuzați, spre ce ar putea să se orienteze tinerii dacă vor să intre în antreprenoriat. Partea asta de online e foarte prezentă în viețile noastre. Evident, dar știți, toată lumea spune acum, folosește tehnologia și online-ul, astea sunt sectoare care cresc fabulos. Și este adevărat, dar devine deja neinteresant, că e clar, dar bariera de intrare câteodată e destul de mare. Sunt multe zone astăzi cu potențial. Tot ce înseamnă conținutul video, tot ce înseamnă, și mă uit aici la toate platformele astea pe care voi le folosiți, de conținut video, adică se transformă foarte mult pe vizual comunicarea și marketingul și ne-am învățat acum să avem tipul ăsta de conferințe pe care acum un an nici nu visam să le avem, acest tip de interacțiune și uite cât de important e că ar fi fost foarte greu să mă adresez a sute de copii. Noi am mai făcut asta prin programul VSFA de la Romanian Business Leaders, venind în licee și stând de vorbă cu elevii, dar era mult mai complicat. Astăzi, uite că putem avea o interacțiune foarte bună așa. Deci sunt multe zone de logistică, de exemplu. Astăzi, dacă te apuci vedeți și voi companii cum sunt Fan Curier și alții care fac livrări, sunt într-o expansiune excepțională. Deci sunt multe ferestre, jocuri video, comunicarea pe aceste canale noi, YouTube. Deci sunt foarte multe domenii în care trebuie să fii specialist. Eu sunt specialist, din păcate, pe un sistem care se cheamă interacțiune fizică, de gastronomie și ospitalitate. Ea va funcționa în continuare, dar nu va fi așa de sexy cum sunt aceste interacțiuni virtuale foarte profund împinse înainte de așa. Cum v-a afectat acest virus și ce ați făcut în această perioadă? M-a afectat foarte grav acest virus. Au fost câteva zile în care n-am știut ce să fac. Deci au fost momente foarte grele, însă apoi, imediat după, am hotărât că trebuie să uit tot ce am învățat până acum și să mă uit la afacerea mea viitoare ca la un startup. Și să zic ce poate să meargă acum. Online, ce e independent de virus? Livrarea la domiciliu. Aia a mers și în lockdown. Deci asta trebuie să fac. Și m-am apucat, am luat 50 de mașini, am făcut fabrica de mâncare, am făcut 5 centrale de livrare, încă mai luăm încă 5 până la sfârșitul anului, o să avem 10 centrale de livrare și o să fim în primii 5 distribuitori de mâncare online din București. Ceea ce, dacă aș fi trăit în trecut și că ce mare și tare sunt eu în domeniul restaurantelor, n-aș fi reușit. Trebuie să mă rup, a trebuit să mă rup și a fost foarte greu. A trebuit să renunț la oameni care lucram de 20 de ani, a trebuit să renunț. Am pierdut tot profitul pe anul ăsta, deci a fost foarte dificil, dar cred că e important să mergem înainte. Uite, dropshipping, preț mic și comercializare, adică exact ce vă spuneam eu, dar nu știam cum se cheamă. Să iei de la Alibaba și să te duci la Amazon este astăzi o practică care funcționează. Și fie că te duci la Amazon direct și nu mai faci tu nimic, fie că le iei de la Alibaba și le faci tu promovare pe platformă, însă în momentele de astăzi cel mai important e baza de date. Dacă tu te-ai pus să faci propriul tău site, până să crești, să vinzi și tu 3 ace și 4 șurube, o să-ți ia foarte mult timp. Dacă folosești platformele, de exemplu, noi astăzi la City Grill Delivery vindem 72% pe Glovo, care are 1 milion și ceva de utilizatori în București,
și 28% pe platforma noastră CityGrill, care exista înainte platforma ca interacțiune fizică. Dacă veneai în restaurantele noastre, îți puteai încărca punctele sau le puteai folosi de pe platforma noastră. Deci noi aveam 170.000 de utilizatori, acum avem 220.000 de utilizatori, dar tot vindem mai puțin decât Glovo, care are 1 milion de utilizatori. Deci cumva trebuie să folosim timing-ul în așa fel încât să fim cât mai eficienți, cât mai repede. Și de asta am luat decizia asta. Credeți că piața organizării de evenimente ar mai putea reveni la normal? Cred că da, dar peste 2-3 ani, nu mai devreme. În cazul dropshipping este favorabilă în Facebook Ads și Google AdSense? Da, este poate metoda cea mai eficientă, dar vedeți și voi cum este. Când bagi bani puțini, ești foarte eficient pe Facebook. Și vă recomand să vă uitați la Social Dilemma, e un documentar pe Netflix. Deci băieții ăștia sunt atât de buni să-ți ia banii, incredibil de buni. Începi și ești foarte eficient cu bani puțini și după aceea o să devii din ce în ce mai ineficient în funcție de câți bani, din ce bani, mulți bani, dar ai rezultate evident mai mari, dar mai puțin eficiente decât le-ai avut cu bani puțini. Cu alte cuvinte, mai bine folosiți bani puțin pe Facebook și Google AdSense la început. Din experiența mea, evident, fiecare vă putea încerca. Am încercat să răspund la cât mai multe din întrebările voastre. Dacă mai aveți, cu atât mai bine. Mai sunt 2 minute. Mai sunt 2 minute. Deci, dacă mai vin, răspund cu drag. Ideea este că suntem într-un moment de cotitură globală, nu numai națională, și cred că aceasta poate reprezenta o oportunitate pentru voi, în primul rând. Pentru voi. Pentru că voi nu aveți nimic de pierdut azi. Sunteți tineri, la început de drum, track record perfect, n-ați avut timp să greșiți. Vă rog să încercați și să greșiți și vă rog să aveți curajul să ieșiți în față și așa veți reuși să strângeți bani, deschizând ușile cu pieptul. Adică trebuie să aveți încredere în ideea voastră și dacă aveți încredere în ideea voastră, și alții vor avea încredere să vă dea bani. Am fost în emisiunea asta cu Imperiul Leilor și m-am întâlnit cu 100 și ceva de antreprenori. Urmează acum sezonul al doilea unde sunt 1000 și ceva de antreprenori. Cel mai important pentru mine este să văd că omul chiar crede în afacerea lui și poate să și explice de ce afacerea lui produce valoare. Dacă ai aceste două lucruri bine stabilite în tine și se văd, adică se vede pe fața ta, atunci reușești să strângi și bani. Și vă rugăm, dacă doriți și mai organizăm un astfel de interviu, vă rugăm să ne fiți alături. Oricum, știți, întotdeauna când este ceva bun, întotdeauna îți doresc să fie mai mult. Da. Și vă mulțumim că ați dorit să fiți atât de aproape, adică practic atât de aproape de cel puțin de 100 de elevei noștri și cumva este o bucurie pentru noi să vă avem aproape și să vedem că aveți o latură umană, nu numai business. Vă mulțumim din suflet. Și vă țin pumnii. Multă sănătate și suntem fani ai dumneavoastră.